E foarte interesant ce s-a întâmplat în ultimele 5-6 minute. Cele două sații, cât de satisfăcătoare, am văzut pe toate că mergeau cu toate la situații. Ar putea să fie nevoie de femeile de la curățenie să trecă să mai rămână. În loc să fie nou partid, să fie două să fie clar. Să vedem câte de defecte ar fi fetele în cazul ăsta, dacă vă vrea cu voastră stragului. Așa să vedeai că și câteva puncte bune de oameni aici, am trebuie să vedem cât se poate de repede un echipaj românesc care să aibă echipament. Cei trei piloți pe care vedeți, ducă la situație foarte, foarte bun, trei România, au venit la București, este anul acesta aici la Cluj, la toate sunteți în Vedeți treaba de dată. Ar fi foarte, foarte bine. București a stat la fantastic aceste mașini. Dar să știți și Cluj, dacă le vă vreți foarte